Bun găsit, doamnelor, domnilor, într-o nouă ediție a emisiunilor de pe Avocat TV, difuzate pe acest post online, care a devenit deja prietenul dumneavoastră. Numele meu este Georgiana Ștefănescu, mă aflu în fața dumneavoastră și în casele dumneavoastră în calitate de moderator în cadrul acestui proiect minunat care vă întinde o mână de ajutor în privința spețelor cu care cu siguranță vă confruntați. Sunt de asemenea și în calitate de avocat în cadrul Baroului București. În cazul în care veți adresa întrebări de specialitate, sunt în măsură să vă îndrum către specialiști cu expertiză maximă și de luată în considerație în domeniul respectiv. Pentru astăzi am adus în fața dumneavoastră și în Marea Casă Avocat TV o doamnă avocat cu o prezență cuceritoare, cu o speță, cu o situație atât umanistă cât și juridică, veți vedea de ce, tangentă pe marele eveniment și marea piesă de teatru, între ghilimele, cu ghilimelele de rigoare și cu scuze pentru alăturarea poate neavenită de termeni, care a fost Revoluția din România a anului 1989. Doamna avocat Chirana Darlaiane se află la noi invitat pentru a discuta despre o premieră în justiția românească. Dumneaei a repurtat o victorie în fața instanțelor judecătorești competente în favoarea victimelor, unora dintre victimele decedate ale Revoluției din 89 și astfel a obținut o sancțiune îndreptată împotriva statului român. Iată un precedent extraordinar. O salutăm cu respect. Doamna avocat, bună ziua, bine ați venit. Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație. Plăcerea este de partea noastră. Avem bucuria să o întrebăm pe doamna avocat Chirana Darlaiane ce anume a determinat-o să reprezinte, iată, cauza unui segment redus, categoric, din categoria victimelor Revoluției din 89. Latura umanistă, latura profesională a predominat. Ce anume v-a împins să vă implicați? Am să vă explic pe scurt. Am reprezentat doar două familii, ale căror persoane ființe dragi, respectiv fiul, respectiv soțul, au decedat în timpul acestor evenimente. Aceste familii îmi sunt foarte apropiate, cunoscându-le îndeaproape, m-a impresionat profund, aș putea să spun, drama trăită de către aceste persoane, aceste familii, în urma decesului celor dragi. Dar, nu numai asta m-a împins să investesc instanțele judecătorești, ci și spiritul de dreptate și ideea de adevăr. Iată, mai rar găsim o implicare umanistă și să predomine celei profesionale. Rugămintea ar fi dacă puteți un pic detalia cazul acesta al doamnei avocat, invitata noastră de astăzi. A fost foarte mediatizat și ziarele au titrat victoria domniei sale pe principii de drept, bineînțeles, argumentată. În anii 2009, greșim? Dacă ne puteți explica puțin circumstanțele care v-au dus la vă implica, adică despre ce victime este vorba, nu cu nume, bineînțeles. Ne interesează circumstanțele, ce s-a întâmplat și pe cine ați reprezentat. Da, am promovat, am investit instanțele judecătorești cu aceste două acțiuni în anul 2004, mai exact în luna decembrie 2004. Ceea ce m-a împins, ceea ce m-a determinat, ca să fiu mai clară, ca să promovez aceste două, să investesc instanțele cu aceste două acțiuni, vă repet, ea a fost ideea de adevăr și spiritul de dreptate. Și o să spun de ce ideea de adevăr. Știm cu toții că Revoluția din decembrie, evenimentele din decembrie 1989 reprezintă pentru noi românii punctul zero al istoriei recente. Foarte frumos, așa este, da. Așa este. Știm de asemenea că la începutul anilor 90 s-a pornit la o altă reconstrucție a societății românești bazată pe alte valori sociale și politice. I-am gândit atunci, firește, gândesc și acum același lucru, că aceste noi valori nu își vor dezvolta niciodată substanța interioară dacă temelia începutului, și mă refer aici la evenimentele din decembrie 89, respectiv Revoluția din decembrie 89, rămâne învăluită în mister, rămâne pentru noi toți ceilalți cetățeni, da, o necunoscută. Bun. Sunt conștientă, pe de altă parte, că acțiunea pe care am întreprins-o pe cale judecătorească, în justiție, nu aduce un spor de adevăr în cunoașterea celor ce se fac vinovați de cele întâmplate în timpul Revoluției din 1989. Însă, sunt conștientă de faptul că prin acest demers, cel puțin pe care l-am înțeles pe cale judecătorească, cel puțin statul a fost obligat să fie solidar cu cele întâmplate în timpul evenimentelor din 89, se asume cel puțin o anumită etică și morală față de aceste evenimente.
Ei bine, tocmai din această perspectivă, sau mai bine zis, din acest considerent, obligarea statului român la plata de despăgubiri față de victime decedate în timpul evenimentelor din decembrie 1989, este un act prin care, spun eu, justiția își consolidează credibilitatea, da? Categoric. Și poate fi în viitor, și cred că nu greșesc, nu doar o instanță care judecă, spun eu, dar în același timp poate fi și o instanță care poate instala norme morale în societatea românească. În ceea ce privește, mă iertați, doar vreau să mai punctez, sigur, în spiritul de dreptate, am plecat de la un principiu care este universal. Spun așa, orice faptă primește și o răsplată cândva, da? Siguranță, de la proverbiu până la justiție. Exact. Statul nu constituie o excepție de la aplicarea acestui principiu, da? Prin instituțiile pe care îl reprezintă și asigură funcționarea, statul se face răspunzător în fața principiului de dreptate și justiție, precum oricare alt cetățean al său. Spunem așa, dacă un cetățean este răspunzător pentru neîndeplinirea obligațiilor care îi revin, statul trebuie să răspundă pentru neîndeplinirea obligațiilor față de cetățenii săi. Dacă statul nu-și asumă responsabilitatea sau nu se face responsabil față de actele sale, atunci implicit culpa neimplicării sale cade asupra colectivității sigur, da, în ansamblul ei. Da, asta a fost ideea, da. Să mă iertați că vă întreb. Dumneavoastră, prin această decizie pe care, iată, ați obținut-o în urma unor ani alocați, consumați pe rolurile instanțelor, cu procese care s-au casat, s-au reîntors cu rejudecarea fondului, cu siguranță ați întâmpinat fel și fel de piedici procedurale, să le spunem în termeni generali, dar le-ați depășit cu brio până la finalul fericit. Rugămintea mea ar fi să ne spuneți ce anume se sancționează în acest dosar, practic. Dumneavoastră ați înregistrat un precedent și cu modestia care vă este caracteristică, nu-l numiți precedent, îl numiți acțiune, gest, iată, demers, dar nici într-un caz nu-i spuneți precedent. Noi am analizat dosarul doamnei avocat Chirana Darlaiane și vă spunem cu certitudine că este un precedent în sensul că a găsit cererea domniei sale, completele de judecători care chiar au privit cu deschidere problema aceasta, adică n-au gândit obtuz, nu s-au raportat la vechi metehne de judecare, ci au dat curs unei sancționări a statului român. Practic nu le-a fost teamă să-și asume că statul român trebuie să răspundă în fața cetățenilor săi pentru neimplicarea în anchetarea suficientă, nu? Cu suficientă diligență a circumstanțelor. Practic ce s-a amendat prin această hotărâre? Ceea ce au dorit persoanele, familie pe care reprezentați, sigur, au dorit. A fost lipsa de diligență a statului în aflarea adevărului, în identificarea acelor persoane care se fac vinovate de moartea celor decedați prin împușcare în timpul evenimentelor de decembrie 89. În cazul meu mă refer decedate pentru că au fost și au rămas cu anumite vătămări corporale în urma acestor evenimente. Puțin, dacă se poate. Nu în detalii supărătoare pentru dumnealor, dar dacă puteți dumneavoastră explica cum s-a întâmplat cu unul, cum s-a întâmplat cu celălalt. Nu o să intru în amănunt, dar am să vă spun foarte pe larg. Într-unul dintre cazuri, da, dintre familii, fiul, în vârstă de 19 ani, la acel moment, în decembrie 1989, a decedat în fața radiodifuziunii române, tocmai pentru că milita pentru ideea de adevăr. Părinții săi l-au căutat timp de 2-3 zile, totuși l-au găsit decedat, din păcate, la un interval de 2 sau 3 zile, nu mai știu cu exactitate. Au rămas nu mai mâhniți, cu o durere amară, pentru că au încercat, au stăruit să afle acest adevăr.